Seară frumoasă vă doresc, sănătate multă. Am ieșit la câteva, vedem dacă avem vreo doamnă care este hotărâtă să atace. Am pus popărul, cu popărul dau prima dată, după aia voi schimba, voi pune broscuța. După aia voi schimba și voi încerca puțin și la broscuță. Lacul e foarte mic. Lacul este foarte mic. Scăzut. Vedem dacă este una. Este una. Este destul de nervoasă. Este un cioc. Două lansare. Două lansare la popăr. Și-a aruncat una. Are undeva la un kg jumate. Voi pune pauză la popărul ăsta. Am vrut să o rețin, dar nu, este destul de micuță, are undeva la un kg și eu zic că merită să o eliberăm. Am crezut că este mai mare, vreau să o rețin, dar eu zic că mai bine merge eliberată. Zi frumoasă și multă sănătate vă doresc la toți pescarii